Înregistrezi? Da. Dar nu înregistrai. Fă o filmare la scurul meu, să vezi cât kilos. Păi să văd roșii. Ce așa-i tare, bă? Băi, mai ceva ca un val. Mai bagă viteză, bă. A zis și lui ăla să învârtă, mă. Hai, ce am flavă. El deja e mort. Da, mă, mă doare pură. I-a zis, rostogolește ăla, a? Vezi că vine peste mine, mă. La atâta, bă? Ce, bă, da. Nu, am băut și bine. Mai dai viteză, mai bag viteză. Tu ai băut mai slabă ca noi, bă. Gata? Stai. Ce, nu mai puțin, mă. Așa e, bă. Stai, că... Pune pe pauză.